Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. După cum ați văzut deja din titlu, astăzi o să vă vorbesc despre câteva lucruri, mai exact 7, pentru că astea mi-au venit în minte, pe astea le-am notat. Lucruri pe care eu le fac înainte de Crăciun, atunci când aștept sărbătorile de iarnă, încă din luna noiembrie. Ce vreau să vă spun însă, că principiul care mă călăuzește, cel puțin în ultimii 10-15 ani, este faptul că nimic nu trebuie să facem, nimic nu este obligatoriu, nimic nu trebuie să ne impună anumite norme, anumite lucruri pe care trebuie neapărat cu strictețe să le respectăm. Crăciunul este o sărbătoare atât de frumoasă, de fapt toate sărbătorile ar trebui să fie la fel de frumoase, încât este păcat să ne împovărăm cu tot felul de obiceiuri care nu întotdeauna ne fac plăcere și pe care nu întotdeauna vrem să le respectăm, tot felul de tradiții învechite sau care pur și simplu nouă nu ni se potrivesc. Astăzi o să vorbim însă despre lucruri mai ușurele, despre lucruri care de fapt aduc în prim plan spiritul comercial al Crăciunului. Nu este vorba despre niciun fel de semnificație religioasă. După cum am spus, astăzi ne uităm la partea care ne aduce distracție, care ne aduce bucurie și pe care în ultima vreme suntem cu toții din ce în ce mai entuziasmați să o regăsim în zilele care preced aceste sărbători. Și să începem cu numărul 1, lucruri pe care eu le fac înainte de Crăciun și anume aproape în fiecare an, în ultima perioadă cel puțin, am un calendar de advent, un calendar cu cutiuțe, cu surprize care se deschid în fiecare zi, de la 1 decembrie până în 24 decembrie. Anul acesta am un calendar de advent de la Yves Rocher, un calendar pe care l-am primit. O să vă las link în descriere dacă vreți să îl cumpărați. Știu, sunt o norocoasă pentru că am primit un astfel de cadou frumos, dar la rândul meu o să fac și eu pe altcineva foarte norocos, pentru că o să dau mai departe acest calendar, o să îl fac cadou. Este un calendar care are 24 de cadouri, așa arată în interior. Și am deschis deja 2 cutiuțe ca să văd ce se află înăuntru. Am deschis cutiuța de la numărul 24. Cei care mă urmăriți pe Instagram probabil ați văzut deja acest lucru. La numărul 24 am deschis cutiuța asta pentru că era cea mai mare și era pusă așa în centru și avea ceva auriu. Chiar în ajunul Crăciunului, cine o să aibă calendarul o să deschidă și o să aibă surpriza. Nu mai poate fi vorba de surpriză pentru că deja am stricat surpriza. Un rimel, o mascara full size. Și am mai deschis cutiuța cu numărul 13. Spun am mai deschis, vorbesc la timpul trecut pentru că în urmă cu câteva zile am postat pe Instagram niște poze. La numărul 13 este un balsam de buze, un produs de care eu nu pot să trăiesc pe timpul anotimpului rece, mai ales în zilele foarte geroase. Un balsam care este foarte hidratant. Toate produsele de la Yves Rocher știți că mie îmi plac și aproape toate mi se potrivesc. Restul cutiuțelor nu le-am deschis, deși am avut o mare curiozitate să văd ce se află în ele. Pe spatele cutiei scrie ce se află, dar m-am abținut. Calendarele de advent nu trebuie să fie neapărat de cumpărat, nu trebuie să fie neapărat costisitoare, nu trebuie neapărat să dați foarte mulți bani pe ele. Există acum o varietate atât de mare și în Anglia am văzut calendare de advent, dacă vă vine să credeți, cu sosuri picante. Erau 12 parcă sau 24, nu mai țin minte exact câte de mostre de sosuri picante și așa de tare m-a tentat să cumpăr calendarul acela. Sunt calendare de advent cu băuturi, și cu popcorn am văzut și asta m-a distrat foarte tare. Popcorn cu diverse arome. Era un calendar cu 24 de căsuțe și în fiecare căsuță era un pliculeț din acela cu popcorn depus la microunde, cu aromă de unt, de brânză, de tot felul de brânzeturi, cu arome dulci, cu arome vanilate și așa mai departe. Calendare de advent cu ciocolată pentru copii, cu ceai,
cu tot ce gândești și ce nu gândești. Însă, în afară de calendarele astea pe care am spus că pe toate trebuie să dai bani, pe toate trebuie să le cumperi, am făcut într-un an, când încă lucram, când eram la serviciu, și mi se pare o idee foarte bună și cu drag vă invit să o puneți în practică, un calendar de advent pentru colegii de birou, pentru colegii de muncă, sau chiar și într-o familie mai mare se potrivește calendarul acesta, un calendar cu 24 de bilețele, în care pe fiecare bilețel tras în fiecare zi dintr-o urnă, puse acolo toate împreună bilețelele, să fie un mesaj, un îndemn către o faptă bună, către un gest frumos, către ceva care să aducă bucurie celor din jur. Și mi-aduc aminte că atunci când am făcut acest calendar la serviciu, împreună cu colegii de birou, știu că în unele zile am scris, se pot repeta bilețelele astea dacă nu aveți 24 de idei, dar acolo unde sunteți mai mulți colegi de muncă, cu siguranță dacă faceți un brainstorming o să vă vină ideile mai ușor. Deci erau așa bilețele pe care scria, de exemplu, dă un telefon persoanei pe care ai uitat-o de mult timp, sau unei persoane dragi, sau unei persoane la care te gândești, dar tot timpul amâni să o suni. Și în ziua următoare toți împărtășeam cui am dat telefonul și ce am vorbit și cât de tare s-a bucurat persoana respectivă că am sunat-o. Sau un alt bilețel pe care îl trăgeam din urnă și scria așa: fă un compliment. Și trebuia să găsim o persoană căreia să-i facem un compliment. Fie că îi stă bine cum arată în ziua respectivă, fie că strălucește, fie că îți place tunsoarea ei, că îți plac cizmele pe care și le-a cumpărat, că ceva frumos, să faci un compliment unei persoane din anturajul tău. Sau fă o mică donație. Și trebuia să venim a doua zi și să spunem cui am făcut o donație pentru un adăpost de animale, pentru un copil sărman, pentru o familie necăjită, pentru oricui și oricând se pot face donații. Din păcate există atâtea cauze încât posibilitățile de a-ți îndrepta atenția sunt aproape nelimitate. O altă idee pe care am scris-o pe bilețelele din calendarul de advent de la serviciu a fost să scrii o felicitare, câteva gânduri bune pentru un fost profesor din liceu sau din școala generală și să îi trimiți acea felicitare. Dacă nu ai adresa, poți să o duci direct la școală sau la secretariatul școlii și el să o ridice de acolo. Deci au fost 24 de idei din astea, de bilețele au fost, și știu că ne-am distrat extrem de copios în anul acela și am intrat așa cu toții în atmosfera Crăciunului și asta mi se pare o idee foarte, foarte faină de aplicat, care nu costă absolut nimic și care într-adevăr induce spiritul sărbătorii. La numărul 2. Foarte important mi se pare să pregătești o listă cu persoanele cărora vrei să le faci cadouri. Ați reținut că nu trebuie să le faci cadouri, ci vrei să le faci cadouri. Să faci o listă cu aceste persoane și să scrii în dreptul fiecăreia la ce te-ai gândit și să cumperi cadourile din timp. După cum v-am mai spus eu, în familia mea am renunțat să ne mai facem cadouri obiecte, pentru că avem deja foarte multe, dar nu este cazul peste tot și în multe locuri încă se fac aceste cadouri. Sfatul meu, pentru ca să nu dați greș și pentru ca să nu cheltuiți banii degeaba și să nu fie doar încă o sarcină bifată pe listă, este să vă interesați ce anume și-ar dori persoanele cărora vreți să le cumpărați ceva și să mergeți la fix cu acest lucru și cum se poate realiza surpriza perfectă, cadoul dorit, cadoul exact pe care și l-a dorit persoana, este să pur și simplu să îi cereți o listă cu linkuri, cu obiectele pe care și le dorește. Să zicem 5 sau 10 ar fi și mai bine, să vă trimite 10 linkuri cu dorințe și din acelea 10 să alegeți unul dintre ele, pentru că
atunci este și elementul surpriză, rămâne în continuare surpriza pentru că nu știe ce va primi, dar știți sigur că și-a ales ceea ce într-adevăr fie avea nevoie, fie își dorea, fie nu-și permitea financiar să își cumpere și la fel să se întâmple și invers, adică reciproca să fie valabilă. Eu dacă insistă cineva să îmi facă un cadou, cineva din familie, dar sper că anul acesta să nu mai insiste nimeni, merg pe acest principiu, pe această regulă, uite, îți trimit 5 linkuri, astea mi le doresc, lucrurile astea mi le doresc și din cele 5 alege tu ceva și nu mi cumpăra o bluză care poate nu mi se potrivește sau niște farduri din care am deja prea multe sau eu știu ce alte fulare, eșarfe și lucruri din care am destule. Deci listă cu persoanele cărora vreți să le faceți cadou și pus exact pe listă ce anume vreți să le cumpărați, cerându-i să vă sugereze ceea ce își dorește ca să nu mai fie din nou o risipă nejustificată. Numărul 3 este strâns legat de numărul 2, de cadouri, și este un lucru pe care într-adevăr îl fac în fiecare an. Fac inventarul hârtiei de împachetat cadouri și a panglicilor, a ornamentelor, a brizurilor astea care se pun pe cadouri, pentru că în fiecare an apar tot felul de obiecte, nu de obiecte, de accesorii din astea pentru cadouri în magazine și îți vine să cumperi tot magazinul, mai ales că nici nu sunt scumpe și în fiecare an tot cumpăram hârtie de împachetat și panglică și fundițe de lipit pe cadouri și se adunau pentru că nu le foloseam pe toate în fiecare an și tot creștea stocul și tot creștea, până am ajuns la concluzia că trebuie să mă opresc din acest lucru și într-adevăr în ultimii 3, 4, poate chiar 5 ani nu am mai cumpărat și am tot folosit din ceea ce aveam, făcând un inventar în luna noiembrie ca să știu exact pe ce mă pot baza și dacă ar trebui cumva să mai cumpăr și altceva. În orice caz, nu mai vreau să-mi umplu de baralele și sertarele și rafturile la care ajung mai greu cu tot felul de astfel de obiecte care se acumulează în timp. La numărul 4, dacă tot vorbeam de inventarul hârtiei de împachetat și a accesorilor, eu îmi fac încă de la sfârșitul lunii noiembrie, niciodată nu este prea devreme, o listă cu mâncarea, cu meniul pe care vreau să îl am în acele zile de sărbătoare și nu numai de Crăciun, ci și de Anul Nou. De fapt, la noi este o sărbătoare continuă, începând, la noi în familie cel puțin, începând din 21 decembrie când e ziua Cristinei, urmează Crăciunul, urmează Anul Nou, urmează ziua lui Tata în 2 ianuarie și Sfântul Ioan în 7 ianuarie, ca să nu mai spun că în 6 ianuarie te bobotează, este și ziua Ruxandrei, deci intervalul ăsta se tot extinde și încă de la sfârșitul lunii noiembrie îmi fac o listă cu meniul pe care o să îl am în acele zile și în același timp o listă și a cumpărăturilor alimentare pe care urmează să le fac pentru a respecta meniul. Știți că sunt împotriva risipei alimentare și încerc să combat cu toate mijloacele această risipă care, în special în perioada sărbătorilor, ajunge la niște cote inimaginabile. Foarte multă mâncare se aruncă și este păcat pentru asta. Dacă ai o listă cu meniul și dacă știi că vrei să faci 3 feluri de mâncare, nu o să cumperi mai mult decât ai nevoie și o să te limitezi și cumva totul este mult mai bine calculat. În primul rând se face economie de bani, în al doilea rând se face economie de timp, în al treilea rând ai așa o stare de satisfacție când știi că munca ta nu s-a dus pe apa sâmbetei, că este păcat să-ți petreci zile întregi în bucătărie și pe urmă peste o săptămână să iei toate vasele și să arunci mâncarea la gunoi. Este un mare, mare păcat. Deci lista cu meniul și cumpărăturile pe care urmează a fi făcute. Strâns legat de această listă cu meniul, sau poate că ar fi trebuit să pun înainte punctul numărul 5, cred că urmează, este un decluttering în cămară și în frigider. Decluttering înseamnă de făcut ordine.
să aruncăm lucrurile, alimentele pe care nu le mai folosim și în același timp, nu neapărat să aruncăm alimentele expirate, dar să vedem exact ce avem. Adică, înainte de a merge și de a face lista de cumpărături, eu întotdeauna mă uit, bine că eu acum nu mai am cămară că am desfințat-o și toate alimentele pe care le am le țin fie în frigider, fie în bufetul din bucătărie. Nici nu mai cumpăr așa cantități mari pentru că nu mai am nevoie. Dar din când în când și întotdeauna la sfârșitul lui noiembrie fac un inventar a ceea ce am și mă uit să văd când expiră alimentele și poate îmi vin și idei de a le folosi, de a le introduce în meniu și atunci nu mai cumpăr încă o dată. Deci trebuie scos tot din frigider, făcut o ordine perfectă în frigider să vedem ce avem și ce nu avem, ce mai trebuie să cumpărăm. Pentru că oricum, după perioada sărbătorilor de iarnă, poate că ne-am ținut cu strictețe de listă, dar poate în același timp am și primit tot felul de alimente, că știți cum e. Avem o mulțime de musafiri și mulți vin cu bomboane, vin cu fursecuri, vin cu băuturi, vin cu tot felul de delicatese. Trebuie să știm exact ce avem în frigider, ce avem în cămară, să aruncăm ceea ce a expirat. Din păcate, nu ar trebui să se întâmple foarte des acest lucru. Nu ar trebui să lăsăm alimentele să expire și să uităm de ele într-un sertar acolo la nesfârșit. În special condimentele. Știu că suntem tentați să cumpărăm foarte multe condimente care și astea au un termen de valabilitate limitat. La numărul 6 este de luat în considerare timpul nostru pentru a pregăti cadouri handmade. Este frumos să dai un cadou făcut cu mâinile tale. Este foarte apreciat, mai ales în ultima vreme, atunci când faci o cutie de fursecuri, de exemplu, și o duci cuiva cadou sau o sticlă de sirop pe care l-ai pus astă vară sau chiar un borcan cu zacuscă. Eu cel puțin apreciez foarte tare aceste cadouri, dar nu trebuie să fie neapărat ceva de mâncare. Mă gândesc că eu personal nu fac cadouri de genul acesta sau dacă am făcut destul de rar. Știu că făceam într-o vreme lichior de ciocolată, un lichior de cacao foarte bun, o rețetă foarte simplă și poate o să vă arăt și vouă cum făceam lichiorul acela și asta mai dădeam cadou, dar nu risc să fac prăjituri, fursecuri sau lucruri de genul ăsta pentru că nu mă pricep foarte bine și nu știu dacă mi-ar ieși, dar totuși am cadouri pe care le fac cu mâinile mele, le creez eu și astea sunt în principal albumele acelea de scrapbooking pe care vi le-am mai arătat eu într-un video în urmă cu mulți ani și chiar în anul acesta intenționez să fac din nou aceste cadouri care nu costă mult, dar sunt mari consumatoare de timp. Și în acest sens mi-am cumpărat de pe Shein, am cumpărat albumul acesta cu spirală. Este un album simplu cu pagini cartonate. Așa arată și în el o să lipesc poze. Nu pot să vă spun cui va fi destinat pentru că vreau să fie surpriză, dar pot să vă arăt ca idee ceea ce am început să fac deja în toamna asta și încă nu am terminat. Nu, acesta este. Am început să fac un album. Nu este chiar surpriză pentru că l-am arătat deja lui Vlad, cu poze din etapele construcției casei pe care a început-o în urmă cu 2 ani și încă nu a terminat-o și am pus aici în albumul acesta din diferite faze, din diferite etape ale construcției, când era numai la faza de fundație, când a ridicat pereții, când a pus țigla pe acoperiș și cel mai bine se vede evoluția nu doar în ridicarea clădirii, ci și în modul în care s-a transformat Cristian, nepoțelul. Era atât de mic în pozele astea, iar acum are deja 4 ani. Iar celălalt album, care este foarte simplu și pe asta va trebui să-i fac eu ceva, o decorațiune, să pulipez niște poze, să fac niște desene, este albumul familiei Moldovanov, albumul
băiatului meu, îi fac și Cristinei la fel în fiecare an, pentru că ea nu prea are timp. Știu că i-ar plăcea foarte mult și ei să se ocupe de astfel de activități, dar efectiv nu are timp cu 2 copii mici. Astea sunt de la Crăciunul de anul trecut, poze cu Cristian, poze cu familia mea și aici începe anul 2023 pe care încă nu l-am terminat, dar urmează să îl finalizez în luna decembrie pentru că deja am ales pozele pe care vreau să le pun în fiecare lună din anul 2023 și o să-l fac. Mi-am propus să fac acest lucru până la 1 decembrie și cu siguranță o să îl și finalizez. În afară de fursecuri pe care puteți să le faceți cadou sau bomboane sau prăjituri, siropuri, zacuscă și ce am mai zis eu și ce fac eu aceste albume, am mai văzut și mi-a plăcut foarte, foarte mult ideea, niște chestii croșetate, făcute cu croșeta, un fel de căpăcele de pus pe sticlele de vin, de exemplu, dacă vrei să-i dai cuiva cadou o sticlă de vin și ca să fie mai festiv și ca să nu fie chiar așa simplu cadoul, era făcut o căciuliță de Moș Crăciun sau un cap de ren sau ceva de genul ăsta și era decorată foarte frumos sticla. Și asta, dacă este făcut de mâna ta, de asemenea nu costă nimic, este croșetat din resturi de lână pe care probabil cei care croșetează le au prin casă, însă este un gest care este întotdeauna foarte bine apreciat. Iar la ultimul punct, la punctul 7 de pe listă, ca să intrăm în atmosfera Crăciunului, să ne pregătim din timp niște filme de Crăciun pe care vrem să le vedem sau să le revedem mai exact. De exemplu, Singur acasă, Home Alone, este un film pe care cred că de 15 ani îl văd în fiecare iarnă în așteptarea Crăciunului și niciodată nu mă plictisesc de acel film și în fiecare an râd la aceleași poante și mă binedispun extraordinar de bine și este o comedie exact pe gustul meu de care nu o să mă plictisesc niciodată. Dar în afară de Home Alone, mai este un film pe care îmi place să îl revăd în fiecare an și este vorba de Love Affair. Cred că în românește a fost tradus Poveste de dragoste, un film de la începutul anilor 90, un film cu Annette Bening și Warren Beatty, un film care nu este neapărat de Crăciun, este o poveste de dragoste, însă finalul se întâmplă tot așa în perioada asta de iarnă, de așteptare a Crăciunului și poate de asta îl asociez eu cu Crăciunul. Este un film în care are un rol episodic și Katharine Hepburn, o mare actriță care a murit de mult, dar filmul are așa o delicatețe și așa o nostalgie îmi trezește de fiecare dată încât îmi face mare, mare plăcere să îl văd atunci când aștept Crăciunul. Și în afară de filme care te introduc în această atmosferă de sărbătoare, mai sunt și câteva cărți pe care îmi place să le răsfoiesc, îmi place să le citesc sau nu neapărat astea, de exemplu, nu sunt cărți de citit așa din scoarță în scoarță, ci mai degrabă de răsfoit. Astea două vreau să vi le arăt astăzi. Cartea aceasta este în limba engleză, dar este tradusă și în românește. Mică enciclopedie Hygge, parcă rețeta daneză a fericirii, cred că ăsta este titlul tradus în limba română. Hygge este un cuvânt și un concept danez. Este un termen intraductibil, deci nu are chiar corespondent în limba română, dar sugerează sentimentul de confort, de căldură, de prietenie și te duce cu gândul la bucuriile simple ale vieții legate de mâncarea bună, de lumina plăcută, de lumina ambientală, de natură, de o seară liniștită cu prietenii. Este o carte foarte, foarte plăcut de răsfoit, are și poze, are multe poze și să te uiți la pozele astea îți face plăcere. Poate să fie și un coffee table book,
adică o carte de ținut pe măsuța din sufragerie pe care să o răsfoiești din când în când. Și de același autor, Mike Viking, a apărut, cel puțin în România acum a apărut, Cum să-ți transformi casa într-un cămin fericit. De asemenea, o carte în același gen, în același stil, o carte tot așa plăcut de a fi răsfoită, nu neapărat de a fi citită din scoarță în scoarță, cu niște poze foarte frumoase. O să vă las link către ambele cărți, asta în limba română și asta pe care deja o am de la editura Litera. O să vă las link în descrierea acestui videoclip. Sunt cărți pe care dacă le ai pe măsuța din sufragerie și pe care dacă le răsfoiești în așteptarea Crăciunului, ai așa un sentiment de liniște, de pace, de bucurie. Și nu neapărat cărțile astea, poate să fie și o revistă cu decorațiuni de Crăciun, de exemplu. Mie cel puțin și alea îmi induc așa o stare de liniște și de veselie oarecum. Filmul Singur acasă și cărțile astea, pe mine cel puțin, mă bine dispun total. Acestea au fost cele 7 lucruri pe care le fac eu înainte de Crăciun, în luna noiembrie. Poate că sunt mai multe pe care le fac în fiecare an, dar acum astea mi-au venit în minte și m-am gândit să le împărtășesc cu voi. Dacă aveți alte idei, dacă aveți lucruri pe care le faceți cu sfințenie în fiecare an în așteptarea Crăciunului, m-aș bucura foarte tare să îmi lăsați în comentarii. Oricum, eu vă mulțumesc tare mult pentru vizionare. Mă bucur dacă ați ajuns cu mine până aici. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!